Cine-i tactică? Bă, ești nebun? Alini se chem Nu-mi senin. dați kick, vă rog eu, nu-mi dați kick. Că am pregătit, am pornit OBS să facem filmare. Bă, sunteți nebun? Putem face tactică. Ia intră, dați-o la câtărâlă. Vedeți ce am desenat pe Mie. hartă? Vezi cu unul mid. Tu vezi? Vezi ce desenezi? Și cât tările nu e? Bă, da, Dacă ești moarte. Tu vezi ce am desenat? Dar și eu am desenat ceva. și eu am desenat, ia uite. Bă, deci fii atent, am zbilit toată harta, vezi asta? Dar nu vezi, nu se vede că desenezi. Doar tu Nu desenezi. se... Deci Ah, eu pe asta tu întrebam, pici mă gândeam că acolo. vezi, bă, ce șmecher ar fi fost dacă vedeai, făceam tactică frumos înainte să începem. Dăm Da, bai da. sau nu? Dăm bai, pula. Ce-am băieți. Eu, Hai, băieți, la eu mă Rockstar-ul în care filmeau Vrei să Deagle. salutați vlogul meu de pe CSM? Filmezi? Da. Dă-i. Vă rugăm, nu vă abonați la canalul lui Crihan. Are content de căcat. Are content de tot căcatul. Da. Nu contează de câtat. N-are de câtat. Asta e pentru YouTube. Bă, dar mă blochez în cutie, vine să spun pornică! Ușor, calmează. Bani, fă-le și o poză înainte să tragi. Dar bomba nu vrei să dăm? A, mă respecta de pe lung. Băieți, eu am un pistol, mai am 20 HP. Hai, Bă, mă, în casă, hai, mă, rog. E, Asta e Cașcai de Soulja. încolo, e. da. Așa e când ești cașcai. Bă, mergeți toți într-un loc, sunteți proști. Hai, Nu, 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 Beto, doi. Hai, nu, Nu, hai nu, pe nu, D, hai pe D. 2-1 mid. Bravo, bravo. Tactică. toți în același Tactică loc. de cătările. De cine ai scris pe cătările? Nu poți să vezi, idiotule. Eu mi-am luat... N-am tras în tine, eu am tras în Zampu. Vezi, să nu-ți iei bani pe contul meu, că schimb parola. Știi cum nu mama? Hai, ia, bag pula mea. Vezi, Oh, nu sper vine că la under. m-am enervat chiar. Fiți atenți aici, știți cum se face kill mid? Hai, Zampu, hai, Zampu, dar nu se ca pe aia și te opri. Hai, Șerban, că vine. Ce? Hai lung. Hai, că m-am blocat de colț, nu pot să cred așa ceva. Vedeți pizda măsii, pita măsii. Nimeni. Bun, No, hai, City. City? Unui City, unui City. Unui și I-am dat 69, e și eu. Bravo. Du-te repede. Ce arma avea? Perfect. Yes, bada, boy. Uită-te pe lung, Luce, tu. Ce? Nu, și uite pe lung, Luce. Nu. Short? Poate nu te mai fuți așa cu deagle-ul ăla. Oh, dă o granadă. Bă, tu ai wall-ul cu aia. Ba, băieți. Dă-te în pula mea, tu joci cu el? Nu. No, nu. Nu. Vrei să spui mie că ai reflexile alea așa? Du-te! Hai, Da, hai ia, să mă, lăsăm pe altă dată. Bă, ia armele! N-are Bă, nevoie, pula asta mea. joacă cu ăla, scoate-le. Da, Tot da. timpul a jucat cu el, că era tat. Acum îl omor. Hai, omoară, bă. Dați voi în el să nu-mi iau eu. Nu-l omoră, mă, că ți iar bani. Cât ți-ai luat până la urmă atunci? Nu știu, sincer. De acum joc numai Deagle. Că văd că asta mă omoară. Nu mai cumpăr nimic. Dar nu-ți mai băga wall, bă. Tu ne descurcăm și fără, bă. Dar nu-i Aici băgat, nu vreau ești să- idiot. Ba da, tot timpul nu școală. E, te taci. Hai, pe short, hai pe Așa, short. om, n-am mai Luce. Jur că nu l-ai băgat, da? Da. Hai, mă, cu seringa pulii care ești. Unui, stai.
Mergi pula Serin. Hai, vino și plantează, Care bă. morții lui a tras în mine? Că el Da, ea își plantează. Vezi, la 90 de kilograme să mai găsești pula mea? Luați-și plantați, putem aș pe voi. Care o dat în mine? Penis! Penis! Să mă piși Ce nasul. râde, Zancu. Unde-i? Râzi ca Doamne, prost. bă, Râzi ca ușor, prost. că mori. Uuu! Ia, BP-ul, Luci, hai să... Hai să mor tu, că ăla n-are wolf. Ah, Moare Zancu. Să moare Zancu, că ăla n-are wolf. ce mă? Du-te în pula mea, că râdeai ca ultima handicapat. Nu știu ce s-a urmat așa, mă, că... Eu zări chelia lui Crihan. 90 de kg Crihan nebunul attack. Băi, dar cum era să-i zboare și ochelare de pe față? Amuzant. Prea multe detalii vizuale, Șarban, ce vrei? Unul lung, Nu! unul lung, băieți. Da. Ah! Unul e pe short. Hai, că Mă aștepta nebunul. Da, așa, du-te în pula mea, indianul. Da, mă. Are wall ăla. Haide, Na, eu v-am zis. nu. E ăla care mi-e și ăla cam direct, da, ăla n-am nicio treabă. Mid, top of mid, cred. Cafana e ăla care are wolf. Ah, lui Crihan e să îmbrăca creierul, nu? Bă, dați report lui Cafana. Nu cui? Cafana, locul 3. Ăla. E cafana, măi, nu capana. Am zis, Ia, da, bă, asta să se blochează creierul, nu avem cum să jucăm cu tine. Am zis Cafana de 2 ore, sur sau prost? Deci el îl cheamă cafana. Cafana îl cheamă ei, sur sau prost? Ce tu ai zis capana? Știu la mine, penis. Belit. cafana, mă. Dar lasă-l, că el... Gata, acolo rămâi Crihan. Este unul pușat. Dați-și mie o armă, vă rog. Uite, ai pit aici. Nu mai ai. Nu mai ai. Nu am iert lampă. Ai un diffuse kit, ia, ai Go, nevoie. go, go. Sigur. Să vă sabotez, băga mi-a lampă. Ține lungul, că și așa ești inutilă. Nu pușează de mine lungul, cât eu. Mid, Cu lungul din țele nu te mai bine. mid, nu mai, mid, aoleu. Plantăm și noi? Zancu, vezi... Da, plantez, uite, nu mai vreau, uite, nu mai vreau, na. Nu? La drag, după mă. Da, dracu, stai în city de acum. Short. Da, Au, ăla uite, cred că are, ăla cred că are wall. O ieși și la Are, mine. ăla, ia zic. Oh. Are wall. Bă, ce ai mai luat? Fama. Oh, Doamne ajută! O zi și Zancu de cineva care are boală. El joacă cel mai cu pro Deci eu nu player pot de să la... cred că se întâmplă așa ceva, dar se pare că... El până acum a jucat numai cu pro player de la Gol Nova. Deci Golnova trebuie, ienți? Da. Măcar ai crescut silverele de master. Da, imediat ranchez Gol Nova 1. Imediat. Acum... Mi-a dat flash. Mamă, bă. Bă, te-am aterizat în cap. Bă, și unul short, era 45. Short, Crihan. M-au făcut aia alea cu smoke-urile pe mid, pe short. Eu am dat un ăla care s-a dus acum și el a dat Nu cel mă care se duc, duce e acum. unul pe mă ține. Oh, unul short. Mid. Ce short e mid? Sau... Mid, bă, Zancu. Nu mai e. Ce face, Zancu? Am auzit un short. I-am dat 37 la unul. S-a pus mid. Bă, Crihan. Ia, așa, oprește-te că te încaci. Dar nu m-am oprit, trăgea și mi-a luat slow. De ce îmi dă slow când îmi iau gloanțe în mine? Eu poate nu vreau să încetinesc, eu poate sunt titan și nu mă doare când dă gloanțe în mine. Bă, hai toți aia.
Eu vă păzesc. Dar chiar, logic, în realitate nu încetezi când cineva cineva mai- îți dă, când cineva te Dă împușcă. cineva un glonț, fugi mai repede. Caz. Nu fugi mai repede, nu simți din cauza adrenalinei și te comporți Da. așa. Adică alegi la ce... Ești prost, nu îl simți. Sunt 3B, mi se pare că. Boost pare me. că... Eu nu știu cum o Unul plecat, lung. s-a întors, o plecat iară. S-a plecat noi. A, vă M-am auzit, am auzit că m-am tropăit. I-am dat unui site A, i-am dat 5-3. Deci trebuie să cer bani. Da, nice. Wow. Bă, Doi bază, Crihan, doi bază în spate, bă! Bă, e grav. Ce Bă, prost dar e nu mai asta, spune, bă. dragoi, că sunt Băi. spate, că mă panichez. Nu mai spune că sunt spate. Bine, deci de acum când Crihan rămâne ultimul, vorbim așa încet. Că Vezi că nu era short. în spate. Hai, Dar grijă, nu mai Crihan. spune deloc că sunt spate. A, A, mor bun, te direct. las să mori. Și după zice, bă, uite-l pe ăla în spate, ce nu mi-ați zis? Dar mă stresează. S-ar putea să spune de pe lung. Păi, Eu mi-am ridicat seama, pistolul și mi-am tras una stai, în chiar cap. așa zei ca tine. Da, știu, Eu da. mi-am luat pistolul și mi-am tras una în cap și nu știu asta. Și am dat 78 ăla. Rost. Kick. I can do it. Ultima rundă, băieți, cumpărați tot. A, da, Geigan, Crihan, Deagle, nu mai strânge bani pentru Logan, Crihan, cumpără. Hai be, hai toți be. A, da, dar ce nu poți să cumpăr flash-uri? Așa. Bravo. Și dacă dădeam eu, prostul story hack. Dar pe tine te știm cantitate. 2 side B. Hai, dați-mă o flash bun. Hai, dragi. Go, dacă chide asta, bă. Asta așa s-a ardă și ele. Vezi că e site, e site. Bravo. Plan. Aveți un Bun, bun, AVP, bun. aveți un AVP în site. Oh, și E un fix, AVP e lângă tine, Da, nu știu. uiți, cafan, aveți grijă. A, e cafan, e clar. E frică. Da, dacă țineți colțurile ca nu pe. A, tunel. Ce nebun e jumpul. Mamă, am țui. Short, brrr. I can do it. Șmecherul. da? Fă șmecherul aia. Vă plac ochii mei? Color contactless. Sună băieții. Alo, Gami, unde ești? Mă duc B. Mă duc pe Șerban. Gami, unde ești? Mă duc short. Te mergi, scot un tan de chef. Mama, părinte, și Bă, dacă mă presat, de ce există scări aici când e dita rampa pe care trebuie să o urcăm? Du-te mie, lasă curiozitatea ta. Da, du-te tu, mie. Tunnel. Bravo. Gata, Nimic am lung, dat nimic la lung, nimic Șerban. Au, 1. 1, atât. Da, era bravo, că am dat-te pula mea, băi, de prost. Atât 1. Ce comenteze? A, mi-a dat cap. Unde-i? Era short ultimul. Uite-l, îl vezi, hai! Mă gândeam că trebuie să te apropii. Cred că fiecare a făcut doar Da, un mă kill, gândeam nu? că trebuie să te mai apropii de el. Nu, și m-am făcut 3. n-am avut Și am două. făcut 1. Și eu tot. Nu, eu n-am făcut, eu mi-am luat-o, eu mi-am luat-o. Eu A, mi-am și luat la o... am luat kill. Eu am avut două. A, Paștan. Și am tot Eu stau două. mid. Bun, hai mă duc. Ai două în tot meciul. Mă duc B. Am 7, bă, mui. Bun, bun. Am 2 ouă. O, ai. Unde-ți beții? Ai 2 top of mid, 2 caramba! top of mid. Eu intru pe ei, Șerban. Ideal. Ceva short? 1 A fost short. unul lung. Bomba short. Ideal. Hai că te ajut mie. He, ajută Nu mă mid. ține, nu mă ține, nu mă ține. I-am dat 68 la ăla, e lower tunnel. Bomba e tot lower tunnel, s-ar putea să meargă B, mergeți unul B. Mă duc eu. Tunel, E ține tunel. tunel. I-am dat 68. Desert Eagle. Mm.
Bă, ce cum apa asta, unde-s? Așa. Bă, ce pula mea e asta? Îi dau 2, ce pula mea e? Campează tunel cel mai probabil. Uite-l! Uite-l! Bravo! De ce Crihan avea 17... De ce Crihan avea 17 puncte înainte să se termine runda asta și acum are 15? Mă fură ăștia, țăganile. Ce avea ăia? Avea 17 puncte înainte să termine runda și acum are 15. A, e prost asta. Țineți unul din voi middle. Mai eu sunt nici. Îl țin eu. Unul top of mid. Lung, mi-a dat cap. Intru pe ei. Mi-a dat cap. Intră, că-s bază. Aha, da frate. Da frate. One tap, nici nu s-a gândit. Aoleu, ce one tap mi-a dat ăla. Na, B. B. da, deci dacă le-aș pe zancul e clar, fii atent Au aici. trecut de uși? Unul Uite short cum era. a fost. Doamne. Am bomba, am mid. Red. Hai. Vezi că mai e unul B, ăia, Darius. Da, oai. Oh, Haideți pe mid, ajutați-mă. Țin lower. Bă, ce să Un flash. Așa că, nu uite-te la flash. De ce nu stai Ah. CT? Nu-l pușa, dă-te de acolo, Hai, se vede din țineți prima. acolo în dreapta, Crihan. Noroc că ți-o zis. Noroc că ți-o zis. exact la fix. Ce am zis? Mamă, ce zeu, hackerul. Vedeți, ți-am dat cel mai tare pont. Cine țintă acolo? One. Bu. Ține ținta acolo, nebunule. Ține, bă, ținta. Ține, mă, ține. Hai, acum presim că o să vină mid. Băieți, vin mid pe short. Ai Da, toți eu mă ții duc așa. short. S-a trecut Mă un duc short short, nu la vine nimeni cu mine că vă taie. S-a trecut un Vă short tai la dacă- acțiune. Da. Îi Hai, de mă, loc, îi ceraș, dea. dă, mă, Îi ce- dea. Cine pe ei, mă, rup. Băieți, lung, vă dau flash, pușează întregăm. Da, o pusat. Sau, eu respect Acrihan, ok. Acum respectat, dacă nu te pleacă, el se plimbă. L-am întâlnit, dar la scor, Drăgoi mor. 96 i-am dat, 96. Drăgoi, dacă Nu mai faci țineți loc? Da, ciuleacă. 4 HP 1. Fă kill pe el. Ai penis, fai penis. Ai văzut în dreapta și prost. Știu. E acolo, uite, e acolo. Lasă-i să vină, drăgoi. Au. Unde erau? Ăla, vezi că la lung, ăla are 4 HP, de el. Dai, people. Pușau spre T-spawn-ul. Ori ești tu, ori? Ăia tras la atinge, dai gaz la numereală. Sau poate nu el ăla. Nu el. Nu e ăla. Credeam că și-a luat el o armă, dar l-am morți, mă. Ei bine, Da, mă, să dă-i, Drăgoi, mă, ce- Drăgoi, arăți-i tabela. Are 4 HP. Deci două o așteptat glonțe. tot meciul ca să zică gluma asta. Deci eu nu i-am zis gluma asta. Da. Ce ți cer, prostule, ce ți cer? Prinde-mă bine, că vezi că e instabilă puțin. Nu-i 4, e Ce 7 ți cer, HP. prostule, decât când e prost, e prost. Dar și ține tabela acolo, vezi că e grea. Că avem kill-uri multe, suntem buni. Ai cu 2 puncte mai mult decât el. Deci are 2 puncte mai mult. Nu puteai să dai ăla cu pistolul, serios? Nu. Băi, cum stai acolo? Dai cu Niciun titul. glonț, bă, niciun glonț. Și ăsta era 7 HP. Ăsta era, bă, nu ăla. Dar și lui ăla i-a dat. Fai, Ce-o fă, bă? ai. Te-o alea ca aici, na? Dacă aveai Da, pistolul, m-au plecat, au arătat toate ecranțele de acá. M-au făcut rău. Păi da, asta a fost ideea. Dați unul, să dați facă unul să în drop. tragă de timp și n-ai cum să dai defuse. Crehan, dă Da, nu drop. că era prost, să nu bați știu. banii, dăm un deagle. Drop să-ți dau, bă. Păi dați-mi și mie Man, drop. dăm tu un Dă drop, bă, de SMG ceva. Nu pot. Vreți să mergem ori, luați. Luați. unul T-spawn. Bravo. Ăla care a dat în Ica și care era. Băieți, lung.
1. Hai, băi, mori azi. Mori. Da, bă, eu m-am dus după perete, tot mă omorâ. Nu mai e Cum? nimeni, băi. Tu nu angajezi? Flashing. Vai, Crihan, cea mai bună reflexie ai. Mai bună reflexie. Reflexie, man, trebuie să spunem de asta. 86 am dat la ala. Hai că vin. Ai avut noroc că era prost. Sigur. Dai una în cap lui Crihan și Zam Putru. Și ia VP-ul. Dar ce crezi că pe el îl cheamă Tuti Gura mă? Mi-au e- chis. e Nu, îl cutii. cheamă Crihan, e prost. Care cutie? Cel mai nice ce friend cutie? of Ăla that. de jos, de la noi din spawn. De nu din spawn, de mai Au. Gata, băi, ai câștigat, du-te și de defuse. Ah, Oh. El mai ținea să mai moare unul. Uite-l omorât pe ăsta, cât de defuse. Counter chance win. Eu când ți-am zis să-l omori cât de defuse. Tu n-ai vrut? N-ai vrut, unde e? N-ai vrut. Cum se Ține bine uite? tabela, ține bine, ține bine. Cum se uite? Hai Maria bagă, hai Maria bagă. Hai Maria bagă, hai Maria bagă. Doamne, Hai că aici Maria bagă, disperat hai e Maria ăsta. bagă. Și frustrații că au făcut și el odată Da. scor bun. Lasă-le, Nu lasă. știu. Zic, nu comentezi, uite, am cărat și la lor și la CS. Da, Băi, da, ăsta ai îmi trăgea cărat. pe smoke, bă, băga mea și pula neamul vostru de hacker. Da, băi, n-am știut. Deci, bine. Unui 40, unui Da, da, bă, 40 e de speed. tunnel. Și tunnel. Băi, deci ai niște reflex, mai bine nu le ai. Bă, fac kill. Bun, bun. Uite, bă, Așa la predict. pula mea. Da, era unul acolo. Bă, ce? E mid. Săreau la short, dar nu știu. Oh, la tot din short, mă, cap. e de short sau de back? Că nu-mi dau seama. Bă, vă de ce stați amândoi acolo? Veniți unul mid, că trebuie să țin două părți. Că vine bine. Ține tunel, Șerban. Au 30 secunde, băieți, planteze. Uite la cum iese Free Fire! Hai, joacă safe. Bă, dar prost mai era ăla. E lău ăla. Oh, Bă, deci cu wallhack nu poate cu aia. Bă, dar și eu ce l-am datat. De ce ai o pușcă atât de frumoasă, tu scoți mizeria aia de pistol ordinar. Nu. pic, muie kebab. Cum adică ăia, tu ce mai mănânci? Bă, era Bă, jos, bă. Era acolo? Da, Da. nu mai e. Îmi bag pula în mama ta, man. Reflexie 100. Ok, stai, calm. Calm. Timpul. N-am timp, bă, n-am timp. Da, te-o și respectat. Calm. Na, că și ăștia proști. Oh, Durbu is now playing Counter-Strike Global Offensive. Băi, Mi s-a părut că ai zis ceva la începutul meciului, dar nu mai știu sigur. dar nu mai duc. Ba nu mai duc aici. Nu mai știu. A câștigat un meci pe bap la acolo. Long, nu? Penis. Cred. Tunel. Am auzit. Stupid terrorist. Skr. Bă, am un lag, bă, nu mai suportăm, bă, până 198. 98. Ce-am... Best side. Mai ai Ping tunel, 80, să nu ca. Aia, unul are 28. 2 HP, mă scuzați. Du-te pe ecran. N-aveți o grenadă? Bă, mă auziți? Mă auziți? Da. Nu. Mai jucați Nu. după? Da. Nu. Cum nu? Ce-o la Crihan?
Bă, Crihan, du-te dracu mai repede. Dați-mi unul partajare, ce nu-mi dă și mie o partajare? Crihan făcea live, eu știu dacă mai face. A, dar stai că eu nu sunt live. Bă, nu filma nimic. Ia cău. Filmează pe contul lui de YouTube, de... Doamne, du-te bă, de aici. Dă-mi, Aia, da, lui ăsta. închide filmatul și dă-mi live pe Discord. Dai 14-8, nu mai are rost. Nu are rost. Atunci, acum când e mai șmecher, acum mă lași? Acum te vezi. Ia, mă. Bă, da, Bă, Drăgoi, Bă, apasă G. mai ții minte ce ai zis, Drăgoi? nu apăs, bă. Dă-și ia Ce-am spama zis? asta pe mizerie. Puta mizeria. Unul lung, mai am 14 HP, 18. Ai zis, Drăgoi, că ultimul Dau flash nu mai mid. nu joacă și Da, introduc. nu mai joc, nu mai joc. Uite-o leacă cu cine joc, dă-vă în pula mea. Cu cine N-am și joci? lag. Cu ăștia care dau ies Free Fire în pula mea, m-am săturat joc. Deci full Zici că prime. toți cu hack? Nu, e full prime, mă, și este... Uite-o leacă. 25, Ăștia? da, pula mea. A, unul suicide. Voi, nu, ajungi pe DOS 2, toată lumea știe DOS 2, toată lumea știe pe unde se uită. E, tu iar mănânci căcatul ăla? 84. Uite acolo. Penis. N-ai văzut cum i-a ieșit lui Șerban când era window? Ia du cât ți-am dat la el. Bă, avem bomba, hai mid. Da, eu pușesc tunel. Pușează mai repede. E mid. Darius. Îl vezi în dreapta l-ai văzut. Era în dreapta? Da, unul live? Nu, nu mai e. Dreapta unde, bă? Bine. Bravo, măi nebunul meu. Bravo. Bravo, măi nebunul meu. O rupt Darius aici, o rupt. Îl făcut la psihic. Ia. AVP. Știi cum presimt un rush pe B acum. Du-te pe B, Crihan, du-te pe B și stai în spate acolo, pastilă. Bravo, window. Stai pastilă, nu stau la window. Că o să dea rush. Nu mergeți mult pe B, nu mergeți mult pe B. Mergem doi, ești nebun acum. Bă, nu mai da pic. Ah, ce plământ. Uite pe short, uite pe... Oh, unul top of mid. Las că dau eu im, Crihan, nu e nevoie. Sunt doi top of mid. Bomba long. Doi top of mid. Însă. O intrat unul short cu aia. Nu mai da prin ușă. Uite, unul short. 40, bă, băiatule. Bă, vino site-ul, vezi că e unul Bă, site. what the fuck, 2 long. Vezi că e unul short, Cerban. 2 long low. Uite la Du-te, Crihan. Ce mai duce? Din mers în Trebuia să pleci de acolo, nu-i bine să stai acolo. Ai, de capul meu. Bă, Crihan, ții mid-ul ăla. Crihan, ascultă-mă. Crihan, Te ascult. ia-ți un SMG ceva, ia-ți un P90. Ține eu mid-ul. Bine, și acum du-te pe B, Crihan, tu du-te pe B. Bine, frate. Dau rush pe B, fii atent. Nu da rush. Stai pe B la car, acolo la cutie. Pe cutie sau? Ascultă la mine. Uite-l, Nu auzi-l pe pe cutie, ăla, lângă stai, cutie. Hai că mă duc. Șerban, activează puțin. Hai, bate-ci fără. Hai, stai acolo la cutie. Shift acum, shift să nu te audă aici. Și uite aici, lângă cutie, uite-te în dreapta. Dar nu cu târlă, nu cu târlă. Mișcă-te, stânga-dreapta când tragi, după. Erau Nu te lung. du, nebun. Du-te prin T-spawn, așa. Ia cuțitul, vezi că eu nu T-spawn cu AVP-ul. S-ar putea să te audă. Shift. Bă, fuck! Doamne, ce prost! Shift. Du-te ușor, shift, că s-ar putea să fie aproape. Bă, Ducu, ai văzut aia? Am văzut Nu, eu că eu sunt numai pe ăsta. Bă, Hai, tu faci runda, ascultă la mine. De rundă, bă. Ascultă la mine, du-te ușor cu shift-ul pe lung, Da, ai văzut? L-am văzut eu, bă. Bă. Da, bă, dar am încredere că faci ce spun, dar n-am încredere în skill-ul tău. Hai, dă-i în stânga, nu-i nimeni pit, bă, nu te mai uita pit, că nu stă nimeni pit. Mă leghează. Așa, unul care Pit, trebuie bă, să fie. pit. Băi, atâta Bravo. bomba aici. Bă, nu vezi ce faci. Eu nu înțeleg cum poți joci cu ținta aia, cu punctul ăla așa mare. Nici nu-i vezi capul ținta aia. Corpul nu-i vezi. Atâta nu vorbărai dă- și atâtea sfaturi, o ieșit de după colț, direct cap.
A fost grozav, Crihan. Ia-ți un SMG, bă, așa. Asta, deci, Haideți doi cu lung. MP9-le, Aia nu mi se cum pare era, cea hai, mai hai. de căcat armă din joc. Ce? Nu-mi place deloc, nu pot să trag cu ea, nu știu, nu-mi place. Nu mă... Fugi. Du-te prin lor, du-te prin lor. Bine, Crihan. Ia acau. Avem bomba. Uite, mai iau Nu, unul. nu pușa, nu pușa. Aveți bomba, vin bomba. Dăm boost. Unul T-base, doar unul Uite, era dau acolo. boost. Probabil un AVP, că câștigă rândă și au bani. Vai, Au economie bună, m-am cacat pe mine. cum ar spune Uitați-vă- Jaxi TV. Uitați-vă top of mid. Eu mă uit în Bă, dar spate. am el bomba. Stai pe B. Bine, Eu Crihan, mă uit în bine, spate Crihan. de Dar sound Crihan ăsta CB. cred că are o leacă ăla. Dar nu vezi prostule că Ia dă n-am insert, nimica. apasă insert. Nu vezi handicapatele că Nu nu mai. mai nimic. Bă, uitați-vă lower, bă. Uite lower. Eu stau aici. Uite, așa, de aici, nu, dă-te mai într-o. Nu te urca pe cutie, bă, că hai să dea pic direct la cutie când. Așa, stai, așa stai, aici stai. Și dă-i strafe lângă cutie. Ăsta trage în tine, Cașcai. Cașcai. Dar tămeți-o ca să ne tămeți. Cașcai, îți vând Cașcai și îți iau Nissan. Ia ce mașină. Ce prost. Da, te fire pe mine. Lower 2. Bă, doi lower. Dar nu, că ăsta Ah, cred că de e sola mea. Îți doi. Mai unul. Dar ăla de 50 HP, tunel cealaltă, stânga, vine din B. Stai acolo cât mai aproape, cu asta nu dai de la distanță. Cât i-ai dat? 25. Și i-am dat Bă, băieți, bă, hai concentrați-vă, echipa asta ce face? Ce face? Cum se spune? 25 cu urmă lungi. Nu, ascultă la mine, ia-ți un smoke, Rihan. Un smoke, mai ai bani? Ce bani? Mi-au dicoi. Ia dicoi. Bă, vorbești prea multe informații pentru asta. Vezi că e prost, dă-te. El ieșea dicoi și l-aruncă pe mid. Era să sară peste cutocul, peste perete era să dea. Bă, lasă-le că nici la școală nu primești atâtea Toți informații. trăim, lasă-l be, face. știind că toți vin... cam mulți lung. Hai, du-te rachetă, Crihan. Unul trebuie să fie mid, uite pe short. Ce zic, că dacă Un short. îl omor eu. Uite, cat acolo. Penis. Auzi? Sau ori pe capul. I-am dat cap. Mamă, i-am dat 3. Eu dat 13. Îs 3 lung. Băi, unul aici, Nu, hai mă, Cașcai. No, hai mă, Cașcai, fă ceva. No, hai că te-o părlit, o da la ulei. Nu mă părlitea pic, mai am spațiu. Bun, Cașcai, talent. Bă, cum e asta site, mă? Încă unul site și unul rambo. Ai, cât ți-o dat la fire. Foaie. Nu, cred că... Ia, Uite-l, AVP-ul ce și salvează, știi, ia ceva. AVP-ul și salvează. Nu salvea. Mai bine luai AVP-ul și de epic. Da, timpul. Unul car. Bă. Dă diplom. Hai, era car. Dar mă gândeam că e Hai car, dar nu văd vorbim, nimic, gata. nu văd bine pe cața asta de... Partajare. Down. Mi se pare că e car. Eu tot iau Deagle și nu Oricum, am ce era dată rampă. bani. Bă, dacă câștigă și runda asta, dar stai, mă. Stai, n-au timp să leacă Luci. Nu. Stai mid doar acolo, Crian. Deci Oprește. Luci, tu aveai sticul Du-te băgat. înapoi, cu shift-ul. Shift-ul. Stai după Pregătit. ușă, stai, cu shift-ul. În Doi stânga lung, după doi ușă, lung, stai. doi lung. Stai în stânga după ușă. Mă tot lung și susțin forțele de pe mine. Dăm boost. Susții, bă. Vezi că ea deja a intrat pit, bă, unde te duci. Eu țin Deschide eu leghida, short. Crian. Mergi, Șerban. Șerban, du-te că țin eu short. Vezi că-ți vine. Bine. Hai 6. Bun. Cine ala mea? Bine, unul a intrat. Bine. Mor. Bani, ce Da, de da, bani. da, ce vă știu. Dă-te. Unul short. Short. Bine, short. Zampu. Short-i. Low. Bă, Bă. Zamcu ești... hai, bă, gura. Bora. Uite la tine. Bine, bă, băieți! Bravo, ăștia suntem noi, mafia italiană. Ia ceapa. Weapon trader. Vă învăț cu arme. Clickbait. Cașca ești, clickbait. Asta e, frate. În viață,
Trebuie să faci de Ăla toate. CSGO 20 keys, de ăla scump rău. Who's mad? Is. Is, bă, turcu. Uite It aici, is what it is mai is. lung. It is what it is. Deci eu am avut scor 20-22, Drăgoi 10-27. Și era peste mine. Bă, băieți, Bravo, bravo. Practic, dacă deci- erai tu peste el, murea săracul. bă, fiți atenți, facem un case opening. Ia. Uuu, Ce case Am opening? purtat noroc, cred că astăzi. dar ce ai? Ia, Dau- ce case opening? Am 150 de coșuri pe Meten. Am Ah, pe Meten. Ah, Ok, Pacă. să